o să vă prezentăm top 3 produse pe care pisica voastră o să le iubească. În primul și în primul rând o să începem cu locul 3, așa că stai până la final ca să vezi locul 1 și care este cel mai bun produs pentru pisica ta. Domnul Davidescu, arătați-ne care este produsul de locul 3 pe care pisicile îl iubesc. Deci din gama noastră diversificată pentru hrană de pisici, locul 3 îl ocupă Pharma Cat Mix. Este un produs diversificat, având arome și de animale, Are diferite arome. Diferite arome Super. de origine animală, de pește, origine vegetală. Deci un produs top, locul 3. Super, haideți să mergem Mergem spre locurile 2 și 1 Hai să vedem. din depozit. Văd că e un depozit destul de mare, destul de curat și bine pus la punct și asta este un lucru foarte important. Top Ia să 2, vedem. Lara Junior, este un produs pentru pisicile mici, pentru pisicuțe. Deci locul 2, dacă aveți pisicuțe mici, pisicuțe de apartament pe care le țineți în interior mai ales, acesta este un produs foarte bun pentru ele. Iar pe primul loc, ce avem pe primul loc? Pe primul loc, Classic Variety la 10 kg, produs de partenerul Versele Laga. Este o hrană mixtă cu boabe diversificate, deci cu arome, astfel încât acest produs de peste 10 ani de când noi îl importăm, deci Super de tare. la an la an a avut o creștere fantastică. Super. Deci ăsta este produsul care să vine chiar cel mai bine. Cel mai bine, și pe distribuție, și pe magazinul online, în magazinele proprii. Așa că dacă și tu ai o pisică și vrei să-i dai cea mai bună mâncare, aceasta este cea mai bună variantă. Te așteptăm și pe tine să dai comandă pe Grandi.